Salutare! Azi m-am gândit să-mi aprind grătarul și să fac niște smash burgers. Și prima dată o să fac feliile de bacon ca să lase niște grăsime pe plită și să pot după aia să prăjesc feliile de pâine în grăsimea de la bacon. Acum o să pun presa de burger peste feliile de bacon ca să le țină drepte, altfel se înconvoaie, și cu ocazia asta mi-am și încins presa și am și uns-o cu grăsime de la bacon. Când am terminat cu baconul, urmează feliile de pâine, pe care o să le pun doar pe partea interioară, să le prăjesc puțin, nu prea mult, nu-mi place foarte prăjită pâinea, doar așa să prindă o culoare, cam ca aici. O să scot feliile de pâine prăjită, le las pe o farfurie lângă și o să încep să fac bilele de carne. Am aici o carne de vită tocată de mine, 30% grăsime din antricot, cu niște sare, puțin piper și niște Worcester. Folosesc o hârtie de copt ca să nu mi se lipească carnea de presă. Le presez pe toate cam cât pot de mult, să le fac la aproximativ 5 mm, ceva de genul. Când prind puțină culoare, le întorc și pun câte o felie de brânză topită, Gouda, cheddar, ce aveți. Eu am folosit niște brânză topită de la Hochland. O să pun feliile una peste alta ca să topească brânza dintre ele și să rămână zemoase la mijloc. Până se termină de gătit, îmi pregătesc pâinea. Eu mi-am pus doar niște maioneză și puțin ketchup. Ca topping am folosit niște castraveți murați, dar tăiați cu bulețe, pentru că nu prea îmi plac feliile întregi, și niște ceapă tot așa tăiată cu bulețe. Aici am montat tot burgerul, am zis că e gata, dar uitasem de feliile de bacon. Am pus aici feliile de bacon și cam asta e. Simplu, rapid și bun.